ne refugiem din nou în masivul Ceahlău, când nu putem să mergem departe de casă sau când vremea este nefavorabilă cam prin toată țara. Și astăzi încercăm să mergem pe niște trasee nemarcate, foarte frumoase. Sper să vedem ceva de acolo de sus, pentru că vremea nu este destul de prietenoasă. Ninge, este ceață și este și un vânt puternic acolo sus pe platou. Suntem pe traseul marcat cu bandă albastră și peste puțin o să intrăm pe nemarcat. Din păcate, kinga originală era prea scurtă, așa că a trebuit să improvizez ceva pentru a lungi kinga și am făcut colțarii semi-automați. Pe viitor o să cumpăr alte două kingi.
Am intrat pe segmentul nemarcat, avem parte de ninsoare, zăpadă, gheață, vânt puternic și de aici încercăm să ajungem la cabana Dochia. Condiții vitrege astăzi pe masivul Ceahlău, după cum v-am obișnuit, când este vreme nefavorabilă în toată țara sau nu putem să facem o tură mai îndepărtată, venim în masivul Ceahlău, eventual în cheile Bicazului. Momentan am scăpat puțin de vântul puternic și acum, bineînțeles, căutăm cărarea de coborâre prin pădure. O să mergem spre cabana Dochia, facem o pauză și după aceea ne reîntoarcem la mașină. Improvizația a ținut foarte bine acest nod. Mergem la puțină căldură în cabana Dochia.
mai jos în pădure avem norocul că vântul s-a mai domolit. La cabana Dochea nu puteam să spun prea multe pentru că era muzica pe fundal și nu vreau să am probleme cu copyright-ul. Snowliner-urile m-au lăsat, s-a rupt partea de cauciuc. Aceasta este a doua pereche, cred că am să schimb compania, pentru că, sincer, nu prea sunt rezistente. De la vechea pereche am luat niște zale și le-am pus la aceasta nouă care tot mi s-au mai rupt. Ciprian îmi spune că el a renunțat la mini colțar, snowliner sau cum vreți voi să le denumiți, pentru că nu prea sunt rezistente. Dar ia zi-mi o țără. Tu ai probat mai multe, de la mai multe companii sau doar cred din singur de fel? De la 2-3. Și toate au cedat. Balanțul s-a rupt, bacauciucul s-a rupt și am zis că renunț cu totul. De acum doar colțari și gata. Deși în situația de acum, mă refer pe poteca marcată, sunt mai comode snowliner-urile, dar din experiența mea și a lui Ciprian se rup lanțurile astea foarte rapid, cauciucul, așa că o să mai încerc pe cele de la Decathlon, am văzut că au și la Decathlon și sper să fie rezistente. Oricum pe viitor o să le fac un feedback și acelor mini colțari. Am văzut că de ceva timp au introdus și ei în gama pentru echipamente de iarnă și eram curios să văd rezistența lor. Așa că următoarea pereche cred că o să fie de la Decathlon. Traseul nostru este pe sfârșite și de aici v-am salutat. Ne vedem data viitoare.